Mii de oameni au luat cu asalt sâmbătă seara castelul Corvinilor din Hunedoara. Motivul a fost unul simplu, monumentul medieval găzduind, după 2 ani de pauză forțată din cauza pandemiei de coronavirus, o nouă ediție a Nopții Muzeelor. Iar la acest lucru s-a mai adăugat și faptul că oaspeții castelului, care au avut intrare gratuită, au putut vizita și spațiile redeschise după operațiunile de renovare. Este o poveste ca în anul 2019, așa cum bine se vede. De foarte multă lume la Castelul Corvinilor. Ne-am pregătit în a ne întâmpina oaspeți într-un mod cât mai plăcut. Am încercat să creăm un program diversificat astfel încât să fie pe placul tuturor vizitatorilor care au decis să ne treacă pragul în seara aceasta. Programul dedicat Nopții Muzeelor a început cu Cercetașii Hunedoarei, care ne-au dat un boost de energie și voioșie, astfel încât am fost total pregătiți pentru vizitarea castelului. Vizită care se petrece în mod gratuit. Și în castel ne-am pregătit cu o serie de surprize, s-au deschis noi expoziții, odată cu recepționarea noi spații în urma restaurării. După cum bine se poate vedea, publicul apreciază eforturile noastre, acest lucru ne bucură, ne obligă în același timp și sperăm ca și pe viitor să putem fi la fel de atractivi, dacă nu mai atractivi. Pe lângă vizitarea spațiilor expoziționale și participarea la ateliere tematice, cei prezenți la Noaptea Muzeelor de la Castelul Corvinilor au avut parte și de spectaculoase jocuri de lumini, dar și de muzică de calitate oferită de Pragul de Sus și DJ Toman Bax, precum și de invitatul special Nicu Alifantis. Toate acestea au fost posibile datorită sprijinului oferit pentru organizarea manifestării de către Primăria Municipiului Hunedoara. Și noi ne iubeam, din mansarde. Prin cerul ferestrei, prin cerul oval, noi curgeam. Acum, după atâta perioadă de pandemie, lumea cred că era nerăbdătoare să participe la un asemenea eveniment. Este peste ceea ce ne-am așteptat noi, cred că sunt peste 5.000 de oameni. Chiar povesteam cu cei de la poliția locală, Hunedoara este blocată în momentul de față de mașini, excursioniști, nu doar din țară, și din străinătate, oaspeți la castel. Suntem foarte încântați că administrația locală, am încercat să îl aducem pe maestru Alifantis, am și reușit. A fost Pragul de Sus cu câteva momente înainte. Sper că lumea să se simtă bine în seara aceasta, să-și amintească de Castelul Corvinilor, de ce nu să revină. Cea mai importantă însă a fost reacția favorabilă a publicului prezent la eveniment, care a apreciat programul pregătit de organizatori. Super. Ca și în celălalt an, super. Impresionat. Din oraș, suntem chiar în oraș, dar e prima oară când am venit. Chiar a fost foarte frumos, impresionat. Da, foarte. Și domnul primar și-a pus activitatea, deci super, domnul primar. Se implică în tot ceea ce face. Am reușit de muzica. Așadar, DJ Toman Bax creează un fabulos spectacol de lasere oferit de Laser Show de KFM. Ne-am foarte mulțumiți de Nicu Alifantis, pe care îl așteptam să-l vedem. După atâta timp care lumea stă la cutie. Noaptea Muzeelor de la Castelul Corvinilor a fost manifestarea care a marcat deschiderea sezonului estival la Monumentul Medieval din Hunedoara, unde vara ce bate la ușă se anunță a fi extrem de bogată în evenimente. Familia aceasta fascinantă a avut un destin unic, surprinzător, spectaculos și a trecut ca o cometă prin lume. Între toți, cel mai tulburător rămâne Ioan de Hunedoara, un simplu nobil devenit cavaler al crucii, apărător al Europei și prea puternic atlet al lui Hristos. Astfel s-a stins măreața familia Corvinilor. Drumul lor, drumul Corvinilor, continuă însă prin noi toți.